Bună ziua și bun găsit! Sunt Magda Axinte și vă dau o nouă întâlnire în punctul zero. Astăzi veți cunoaște prin intermediul emisiunii o personalitate ușor controversată, dar foarte interesantă prin activitățile sale și mesajele pe care le transmite. Este vorba de profesorul Albert Ignatenko, doctor în filozofie, biologie și medicină psihoinformațională, care desfășoară o activitate intensă în multe domenii pe tot cuprinsul Europei. În rubrica Nutriția terapeutică voi continua cu prezentarea unui nou condiment, de data aceasta vorbim despre cuișoare. Cartea emisiunii se numește Instrumentele și este un ghid practic pentru transformarea problemelor personale. Începem ediția de astăzi cu interviul emisiunii. Ne întâlnim în punctul zero cu domnul profesor Albert Ignatenko, căreia îi urez bun venit la Iași în emisiune, și doamna Domnica Căpățână, care ne va ajuta cu traducerea. Bun venit! Добро пожаловать! Mulțumesc! Sunteți în Iași pentru a susține două seminarii. Și vă rog să ne povestiți puțin despre proiectul dumneavoastră aici în România și ceea ce veți face în Iași. Sunt două seminarii cu o tematică foarte interesantă. Nu știu, моя задача, так же, как и в других странах, программу сохранения генофонда той или иной страны запустить действием. Deci scopul meu este ca aici în România, ca și în alte țări unde lucrez, pentru a stabili niște relații și pentru a proteja genofondul țării în care mă aflu. Ce tip de persoane vin la cursurile dumneavoastră? Au abilități speciale sau poate veni un om obișnuit care dorește să se dezvolte? С нашей точки зрения, с точки зрения науки информационной, каждый человек потенциальный гений. Deci, din punctul nostru de vedere și din punct de vedere a științelor psihoinformaționale, fiecare om este un potențial geniu. И информационный век, каждый человек должен знать, что такое информация и методы работы с информацией. Pentru că suntem în veacul informației, fiecare om trebuie să știe cum lucrează cu informația și metodele de a lucra cu informația. Потому что люди все пользуются информацией, но не знают, а какая информация полезная, какая вредная, с какой быстрее можно работать, с какой медленнее и так далее. Fiecare om folosește informația, dar nu, oamenii nu știu cu ce tip de informație să, ce tip de informație să folosim și care informație este pozitivă și care informație este negativă. До 2003 года, до выпуска моей книги, не было классификации информации. Deci până în 2003, până a ieșit cartea mea, adică a fost editată cartea mea, n-a fost o clasificare a informației. N-a existat. И когда у корифеев информации спрашивали, а что такое информация? Și când întrebam de oamenii de știință ce este informația, они говорили, что это не энергия и не материя. А что такое информация? Они сказали, что не могли. Мне спуняли, что не есть ни энергия, ни материя. И что-то уж интребам, чья информация? И только в 2003 году, опираясь на науку информациологию, я смог четко определить, что такое информация. Deci, numai în 2003, în baza științelor informațiologiei, am putut să demonstrez ce este informația. Și am clasificat-o. Da, da. Da. Chiar voiam să vă întreb ce este informația. Tot acolo e informația. Informația este бесконечно единый законопроцесс фундаментальных отношений энергии, движения и материи. Deci, informația este un proces fundamental care cuprinde materia, mișcarea și energia. Информация первична. Информация este primordială. Которая не бывает без движения. Care nu poate să existe fără mișcare. Нет движения, нет информации, нет информации, нет движения. Nu este mișcare, nu este informație, nu este informație, nu este, nu există mișcare. Вторична энергия, информационная сила. Și a doua este energia. А третична материя. Și pe al treilea loc este materia. Поэтому не бытие определяет сознание, а информация определяет бытие. И поэтому в наш век информационный, кто владеет информацией, тот владеет миром. Да, în veacul nostru a informației, cine deține informația, deține și lumea. Но мы предлагаем людям не только информацию, но и модель человека.
Deci noi propunem oamenilor nu numai ce este informația, dar propunem și ce este omul, modelul uman. Уже в этой книге обычный мыслительный аппарат все люди Земли используют на 3, 7, максимум 8%. Deci noi folosim informația și creierul nostru aproximativ între 3 și 8% capacitate. Остальное не используется, оно спит, отдыхает. Dar restul nu folosim, doarme, se odihnește. И поэтому все проекты у людей, планы, мечты очень медленно реализуются. Și toate proiectele, dorințele oamenilor se realizează mult mai lent. На протяжении последних тысячелетий. Deci, urma acest câteva mii de ani, dacă ne uităm, oamenii au evoluat foarte încet. Этот мыслительный аппарат собирает ежесекундно 100% ресурс. Acest aparat de gândire adună în fiecare secundă o resursă enorm de mare. И человек 97-98 раз быстрее по сравнению с другими реализует свои программы. Și atunci, omul care deține acest aparat de gândire, cu 97-98% realizează mai repede tot ce propune. И на 97-98% больше получает разных видов энергии. Și tot 97-98% primește mai multă energie. Поэтому человек может не болеть, не стареть. Deci omul, având acest aparat de gândire, poate să nu fie bolnav, să nu îmbătrânească. И занят свои высокие социальные, экономические, общественные, политические уровни. И эволюции по скале социала. На адекватный потенциал. На адекватный потенциал. Поэтому мы даем азбуку эволюционной жизни. Deci noi dăm ABC-ul evolutiv al vieții. У нас научная система. Deci este un sistem științific. У меня три науки. Am trei științe. Официально зарегистрированы в 99-м году. Care oficial au fost înregistrate în 1999. Космоения психология, вот как раз здесь наука описана. Космоения психология. Психоинформациология. Психоинформациология. Космоения психология, она дает человеку возможность самостоятельно, используя наши приемы, развивать себя. Deci, cosmoeniu psihologie permite omului ca să se autorealizeze prin diferite metode. Наука человека и вселенной. Este știința despre om și univers. И науке показано, что система человека аналог универса. Вот так говорит универс. Deci, așa arată universul, iar noi suntem un analog al universului. Это новая модель универса. Asta este un nou model al universului. Мы здесь. Noi suntem aici. Творец здесь. Iar Creatorul e acolo. Și tot ce facem, ce gândim, ce acțiuni întreprindem, ajung acolo sus. Și tot da. Yes. Și cele bune și cele rele. И здесь работает и там. Deci lucrează și aici și acolo. И поэтому мы даем азбуку, которая позволяет человеку не допускать в жизни ошибок. Deci noi dăm acel alfabet omului care îl ajută și nu îi permite să facă greșeli. Мы на научной основе показываем, что человек состоит на всего лишь 1% из грубой материи. Științific am demonstrat că omul constă din materie grosieră materială circa 1%. Разве это мало? Много? Deci asta e mult? Nu, e foarte puțin. Și restul este materie subtilă. Foarte multă lume se axează mult doar pe partea energetică. Lucrează pe partea energetică foarte mult din cei preocupați. Многие люди работают на уровне энергетики, имеют в виду биотерапевты. Dar lipsește această verigă. Что отсутствует? Информация основа. Deci, în primul rând, ei se axează pe asta, dar lipsește baza, informația. De aceea se și efectele sunt de scurtă durată. Поэтому, когда мы используем информацию, când folosim informația, tot или иной вид, orice tip, мы знаем, какая будет энергия. Deci, știm care va fi energia. А если мы используем энергию? Dar dacă noi folosim numai energia. Отбрасываем информацию. Și eliminăm informația. Мы отбрасываем примерно 95%. Noi eliminăm circa 95%. Основы. Din bază. Поэтому функции информации.
Deci e funcția informației. Это дать человеку программу. Să-i dai omului un program. Например, омоложение. De exemplu, de reîntinerire. Открытие способностей. Deschiderea capacităților. Счастье и так далее. Fericire. И когда я ввожу программу. Și eu când introduc acest program. Информация этой программы открывает способности. Информация этой программы раскрывает капацитет. Если надо, изменит генетический код. И если есть необходимо, изменит код генетик. В лучшую сторону. Спребине. И поэтому материя – это форма информации. Материя – это форма информации. И поэтому информация – первоисточник. Deci, извору есть информация. Используя первоисточник, мы имеем и энергию. Folosind informația, avem energie. Но энергии много. Но энергии есть много. Миллионы. Миллионы. Мы имеем и движение, которое запускает программу. Deci, мы имеем и мишкарea, которая порнеет этот программ. Мы имеем материю. Avem materia. Красивую. Frumoasă. Долговечную. Care persistă. Вечную. Permanent. Со знаком бесконечности. La infinit. Исходя из того, что человек на 70-80% состоит из воды. Și reieșind din aceea că omul 70-80% este format din apă. От наших мыслей зависит, какое качество будет воды. De conștiința noastră, de gândurile noastre depinde cum va fi calitatea acestei ape. Вот плохая мысль. Iată, un gând negativ. При замораживании воды мы видим. Deci, când îngheață apa, noi vedem. Și aici arată un gând pozitiv. Вы сидите, смотрите телевизор. Dumneavoastră stați în fața televizorului. Negativ. Deci, informația este negativă. Формула воды изменилась. Формула апы din организм se va schimba. 80% вашего организма получили негативную информацию. Deci, кровь, лимфа. 80% din organismul dumneavoastră, sânge, limfă, primește această informație negativă. Da. И поэтому очень важно, чтобы люди научились не брать негативную информацию. E foarte important să învățăm pe oameni să nu preia информация негативă. И быстро трансформировать, если она пришла в систему. Foarte repede să o transforme, dacă ea totuși a nimerit. Поэтому существует 5 информационных принципов. Deci sunt aceste 5 principii informaționale. Они в первом книге на румынском языке описаны. Deci sunt descrise în cartea care este în limba română, prima carte. Первый принцип – это выполнение информационных законов, он здесь есть. Deci sunt cele principiile de respectare a legilor informaționale. Второй принцип – не брать свою систему негативную информацию. A doilea principiu, să nu luăm în sistemul nostru informația negativă. Включили телевизор. Не уйдем на телевизор. Вести, программа, новости. Unde avem știri. Негатив. Închidem. Dacă sunt negative, închidem. Третий принцип. Если приходят плохие мысли. Dacă ne vin cunoște, gânduri negative. Это ваша персональная карма или негативная информация, deci которая este там. Este карма dumneavoastră personală care conține acele informații negative. Трансформируйте позитивно. Трансформация позитивă. Ну как, вспомнили приятную встречу когда-то, которая была. Cum o transformați? Imediat, gândiți-vă la ceva pozitiv. Когда что-то поцеловал, первый раз. Care a fost foarte plăcută, care... Trebuie să ne monitorizăm fiecare gând și fiecare stare. În principiu, n-a dat sledit. În acest șac, n-a dat sledit nașe... Da. Și să ținem controlul asupra noastră. Da. Deja de control. Четвертый принцип, надо научиться вырабатывать мозаику эволюционных программ. Deci, al patrulea principiu este să învățăm, să creăm un mozaic al программелор эволюционисты. То есть использовать во всех ваших делах только положительную информацию. Deci, ce înseamnă asta? Să folosim în toate активитățile noastre zilnice numai informație pozitivă. И четвертый принцип – научиться прощать. Și ultimul principiu – să învățăm să iertăm. Da, foarte important. Если вас кто-то обидел. Dacă cineva
va vorbi ceva urât. Это негативная информация вошла в вас. Deci este o informație negativă. Простите. Iertați-l. Если программа у вас вошла примерно 5 мегабайт. Dacă un program aproximativ de 5 MB a intrat în sistemul nostru. И вы не просили человеку. Și dumneavoastră nu ați iertat. Она начинает увеличиваться. Я ж începe să se mărească. Да. Нет смысла. Și nu e bine. Человек, который вас обидел, наверное, к нему пришла какая-то негативная программа. Deci omul care v-a afectat cu ceva, lui a venit acel program negativ. El nu e vinovat. И поэтому мы даем эволюционную азбуку жизни. Și de aceea noi am creat acest alfabet evoluționist al vieții. На научной основе объясняю. Демонстрат științific. Если ты работаешь только с материей. Dacă tu lucrezi numai cu materie. Роль не играет какой сфере деятельности. Deci nu joacă niciun rol în ce domeniu activați. Или используешь только диалектический материализм. Folosind materialismul dialectic. Это будешь иметь результат 1% максимум. Deci veți avea rezultat 1%. Ну, может быть, 3-4. Poate 3-4. Редко. Foarte rar. Если ты используешь энергию. Dacă tu folosești energia. Energetisti. Или физики. Deci, cei care folosesc energie, в том числе и квантовой физики. Физика, квантика, физичей. Результат тоже будет невысокий. Deci, результатul nu va fi. Потому что они занимаются изучением грубой материи. Pentru că ei studiază numai materia grosieră. Если же вы используете информационный подход. Да, dacă dumneavoastră folosiți calea spre informație. Вы можете объяснить на 100%. Чем вы занимаетесь? Și atunci veți putea explica 100% cu ce vă ocupați. И результат у вас будет выше. Și rezultatul va fi mai mare. Часто 100%. De multe ori 100%. Există o fobie acum cu aceste atacuri psi, cu energiile negative, cu acest război nevăzut. Ce părere aveți despre toate acestea? Не энергия программа. Или программа. Информация. Deci nu, ei nu primesc atacuri energetice, informație negativă. Мы даем информационную культуру. Noi creăm această cultură informațională. Которая позволяет человеку понимать, что не энергия. Care permite omului să înțeleagă делает такие că вещи. Nu e energia, dar informația poate face lucruri rele. Плохую программу. Являешься лучшим специалистом в мире по программированию, даже через стенку не могу послать. Au fost făcute teste, deci un program negativ care au dorit să trimită, nici prin perete n-a trecut. Da. Pe când cel pozitiv, da. Iar cele pozitive, da. Iar на любое расстояние пределы земного se duc la diferite distanțe, mii de kilometri, da. Zeci de mii, sute. Da. Meditația este importantă în acest proces? Meditația, văd în proces, imediat rol. Da. Tocmai un ascărot cu meditație. Da, are un rol important, numai că avem niște meditații scurte, nu de specializate ori, pentru... De ore. Da, у нас есть, у меня 8 специальных медитаций записано. Deci am 8 meditații speciale. Потому что музыка плюс интеллектуальный текст в комплексе, они тоже дают информацию. Дарче музыка и un текст интеллектуал, ярыш адуку напорт асупра организма, ка есть информация. И закрепление новых навыков для клиента, который хочет стать молодым. Дарче и плюс интеририя ачестор științe care sunt pentru om și pentru ca el să înțeleagă că se poate, își poate reîntâlni organismul. Și este numită programare informațională. Folosiți psihosugestia în toate activitățile dumneavoastră? Expozite și psihosugestia va всех ваших деятельностях? Sugestia este внушение. Deci, sugestia este... А психосугестия – это и невербальное внушение.
smeșane forme, e verbal, e verbal, non-verbal. Deci, este psihosugestie, poate fi și verbală și non-verbală. Nu, noi se izboli sărășeni programe. Dar avem niște programe mult mai evoluate. Tăi, Cosmo Enio. Cosmo Enio. Psihologie. Matrișne programe. Programe matriciale. Piramidale, matrișne. Deci, diferite matrici piramidale. Да, во время жизнедеятельности я автоматически использую это. Да, и câteodată folosesc automat și psihosugestia. Vă mulțumesc pentru timpul acordat. Vă mai așteptăm. Спасибо за время, которое вы нам уделили. И спасибо вам за то, что у вас были интересные вопросы. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ați avut întrebări interesante. Я их мысленно принимал. Deci le-am primit la nivel mental. И вам не надо было много говорить. Și dumneavoastră n-a trebuit să puneți foarte multe întrebări. Exact. Era o listă de întrebări, yes. Și nu a mai fost nevoie de ea. Yes. Da. Ну что, я вам желаю удачи. Желаю жить без старости. Vă doresc succes, vă doresc din suflet să trăiți fără bătrânețe. Если необходимо, я в этом помогу. Dar dacă este necesar, vă voi ajuta. Mulțumesc mult! И всему колективу. Și întregului colectiv. Mulțumesc! Ну что ж, la revedere! La revedere! Cuișoarele sunt bobocii de flori uscate din arborile de cuișoare. Ele sunt folosite în scop terapeutic de mii de ani. Astfel, în China, acum mai bine de 2000 de ani, erau folosite pentru tratarea respirației urât-mirositoare. Cuișoarele au proprietăți antibacteriene, antivirale, antifungice și antiseptice. Este un excelent anestezic local care poate fi folosit, de exemplu, la durerile de dinți, prin mestecarea lor. Folosit ca și condiment, are rol benefic în vindecarea afecțiunilor sistemului digestiv, accelerând metabolismul, ajută și în vărsături și diaree. Pentru colita de putrefacție și în disfuncții biliare, se recomandă în salate de fructe să se adauge 1-2 vârfuri de cuțit de cuișoare pisate. Această salată se consumă înainte de fiecare masă, timp de o săptămână. Combat viermii intestinali, întăresc imunitatea, sunt diuretice și depurative. Ajută în boli de ochi și inflamații ale urechii medii. În caz de răceală, se fac inhalații cu câteva picături de ulei de cuișoare puse în apă clocotită. Dacă mestecăm 1-2 cuișoare pe zi, putem preveni răcerile. Pentru mâncărimi ale pielii și pișcături de insecte, se face o pastă din cuișoare pisate cu apă și se aplică pe piele. Cartea semnată de Phil Stutz și Barry Michaels, intitulată Instrumentele și publicată la editura Adevăr Divin, este, așa cum indică și intertitlul, un ghid de transformare a problemelor personale ale fiecăruia în curaj, încredere în sine și creativitate. Cartea nu e o lucrare tipică de literatură motivațională. Rod al colaborării dintre un psiholog și un psihiatru, volumul oferă accesul simultan la mai multe tipuri de experiențe ce conduc spre o adevărată teorie a personalității. Concepțiile sunt deduse din experiență, astfel personalitatea umană în continuă transformare se construiește pe anumite fundamente, cum ar fi inversarea dorinței, iubirea activă, autoritatea interioară, fluxul recunoștinței, credința în forțele superioare. Descrierea și explicarea acestor concepte sunt circumscrise unui capitol circular aflat la începutul și sfârșitul cărții, respectiv revelarea unei căi noi și rodul unei noi viziuni. O cale nouă este întotdeauna rodul unei confruntări cu ineficiența celorlalte căi explorate, iar noile viziuni nu pot decât să aducă o schimbare radicală a opticii asupra unei realități uzate de vechile credințe. Fiind o carte bazată pe experiență, fiecare om poate deveni co-creatorul acesteia în baza experienței proprii de viață. Am ajuns la finalul ediției de astăzi. Ați cunoscut o personalitate interesantă, profesorul Albert Ignatenko, ați aflat despre o carte ce vă pune la dispoziție instrumentele pentru schimbarea problemelor personale în curaj, încredere în sine și creativitate și mai multe informații utile despre utilizarea cuișoarelor. Aștept sugestiile și părerile dumneavoastră pe adresa de e-mail și pe pagina noastră de Facebook. Până data viitoare vă doresc gânduri senine!